Și pictează, așa este, pentru că alături de mine în această seară este o superbă pictoriță. Hai să dau câteva detalii despre ea. Ei îi place să redea prin picturile sale optimismul, pentru că vrea să facă cât mai mulți oameni fericiți prin peisajele minunate, natură, femei și bărbați fericiți. Uite așa, repejor de tot, am făcut o scurtă prezentare celei care este în această seară alături de noi, frumoasă, o să vedeți și dumneavoastră, are ochi sclipitori, ochi plini de energie, ochi plini de frumusețe interioară. Hai și un talent! Și un talent! Aș vrea și eu așa talent. N-ai de unde, e închis al ciocolaura asta. Las că eu am talente în alt domeniu. Ce? Și virgulă! Pentru că alături de noi în această seară este Olga Percinski, pictoriță. Bună seara! Bună seara! Bine v-am găsit! Prima dată sunt în acest studio și puține am emoții. Nicio emoție! Eu sunt sora ta și el frățiorul. Eu pot fi badea vostru dacă vreți să da, mersi! Uite un om pregătit de acasă. Și-a luat pensule, și-a luat foi curate. Foițe, pictura, ia picta, ia vedeți de ce? Știa că noi vorbim puțin și cât noi o să vorbim mai dregi. O să picteze. Necătând la această vreme, cam pot să omorât, am crezut să vin cu o lucrare frumoasă care pentru mine e primăvară. Și aceste flori întotdeauna îmi dau așa o stare de fericire și am crezut cu puțină fericire și o... Vorbești de tabloul ăsta? Da, cu care am venit și culorile sunt așa de palide, pastelate, atât de plăcute, calde. Și dacă ne uităm atent, putem vedea niște îngeri, eu cred, da? Poate și îngeri. Bova, eu nu mă văd, Bova. Ăștia mici. Da, eu cred că fiecare din noi are așa un suflet semănător cu înger. Uitați, ăsta este un îngeraș, aici avem doi îngerași, aici avem un îngeraș. În spate e unul, în spatele tabloului un îngeraș. Și aici un îngeroi mare. Și am vrut puțin să vorbim despre și culorile, că spectatorii noștri trebuie să știe că culorile influențează foarte mult asupra vieții noastre. Și asupra dispoziției, nu? Sigur, deja savanții au văzut că fiecare culoare are menirea ei. Da? Și referitor unde ne uităm, adică ce culoare, la ce culoare privim, ce culoare purtăm și ce culori ne înconjoară, așa e viața noastră. Și culoarea asta de pe tine ce semnifică? Uite, astăzi am venit în alb, nu des, așa, dar am avut astăzi o dispoziție așa bună. Știam că vin la dumneavoastră și am vrut să fiu așa, ca și pictura mea, ceva angelică. Deci un bărbat când vine în cămașă albă la serviciu, celelalte smurdare. Uite, îmi place albastru de la tine și se asortează cu pictură, vezi? Eu din tablou cum? Ia priviți, vă rog, atent ca să mă pliez. Da, toate domnișoarele acum se uită. Ce înseamnă scena asta de aici? Ce se întâmplă? Amor, primăvară, toți doresc amor. Cine se pupă aici? Un el și o ea. Vezi? Pe ea o văd, ăsta e el, da? Dar mi era rușine, chiar vrei tot. Chiar vrei tot. Tabloul e explicat copiilor. Eu zic că copiii au percepție mult mai fină decât noi și ei simt dragostea mai romantică, mai așa fin. Dar nu suntem și noi niște copii? Da, mult la tine și nu cred așa, ești așa de frumoasă. Mulțumesc foarte mult. Nu știu, dacă eu zic că bărbații se uită la tine din mic ecran, eu zic că primăvara deja s-a început pentru ei. Sigur că da. Uite ce bine. Olga, noi știm că în afara picturii tu mai ai aptitudini. Face grafică. Da. Fac grafică și fac mai multe, nu mă refer numai la pictură de șivrelet, adică pe ulei, vopsea. Da, fac de toate stilurile, abordez dependent de dispoziția mea și în ce stare eu mă scol dimineața. Eu am înțeles că tu de fapt mai mult pictezi noaptea și îți place să deschizi geamul, mai ales dacă e cald afară, și să intre toată atmosfera asta plăcută. Să intre atmosfera de la Muncești, bună oară, care uneori e... Aerul poluat, bună oară! Dar știți, eu cred așa în energie pozitivă și dacă o respiri așa din adânc,
pe urmă iese rezultat. Așa frumos, din inspirație ies lucruri frumoase. Dacă faci cu dragoste, voi faceți cu dragoste emisiune, eu cu dragoste pictez și dragostea cu dragoste frumoasă. Deci, dar să vezi cu câtă dragoste ne filmează scumpii noștri colegi. Cât mai multă dragoste, dacă ați înțeles din ultima frază, dragostea noastră pentru meseria ta și o secvență video ca să intrăm ușor într-un alt unghi și prismă. Ia atenție! Ați văzut și altele, câteva din multele și inspiratele portrete pe care le-a făcut tablouri. De fapt, Olga. colecții, că ea are multe colecții. Sigur, sigur. Dependent de stare care o am, eu deja am zis și e primăvară sau e iarna, e vara, diferite colecții am și acum fac ceva nou, pregătesc pentru spectatorii mei ceva vara. Ce pregătești? Eu știu că tablourile tale au ajuns și în afară. Da, da. Stai să ne spună ce pregătește. Da, chiar, în afară unde? În afară unde? Ca să... Eu vorbeam despre colecție pe care o pregătesc acum. Fac puțină meditație. Chiar asta m-am apucat și fac puțină yoga. Apropo, asta ca hobby. Și cred că toate gândurile ce avem sunt înăuntru. Nu trebuie să ne uităm la cineva care face ceva poate mai bine și să copiem. De aia, Moldova noastră trebuie să crească, dar să crească datorită ideilor care sunt înăuntru. Noi toți suntem universul mic și trebuie să scoatem toate aceste idei. Și oameni buni mi-au învățat cum să fac acest lucru. Și deja, bine. Da, că meditația asta ce înseamnă când noi închidem ochii și ne gândim la ceva bine, facem legătură cu universul. La o ciorbă caldă, de exemplu. Da, și la ciorbă caldă, n-are importanță cum, dar să te simți bine și în acest bine îți vin idei frumoase și bune. Chiar asta sfătuiesc tuturor spectatorilor. Telespectatorilor? Telespectatorilor. Și pentru spectatori și pentru cameramani era asta. Și cred că aia să fie sfatul bun pentru mine și pentru ceilalți. Să nu spui că dormi cu pensul la mână, că nu știi când îți vine muza. Mama mea a început să picteze la 50 de ani. N-are importanță vârsta. Când o simți, o vrei, merge. Pentru aia important nu să trebuie. dorești. Sigur, chiar și de cântat. M-am apucat pentru mine anul trecut, așa pentru divertisment. Și mi-a mers, dar mi-era rușine să merg mai departe, că am zis că aia fac bine, dar pentru mine. Bel canto, în italiană. Că știu italiană. Păi hai să parlo italiano, amica. Soro. La bellissima canzone. Și noi ne-am chinuit în românește toți aici. Sono così felice di essere qua. Acum am zis așa puțin în engleză. Ați înțeles ca și mine, nu? Râdeți cel puțin ca asta. Suntem fericiți că putem vorbi în mai multe limbi. Eu știu, tu cunoști 5 limbi. Nu vorbim de mine, dar vorbim în general despre Moldova. Cu toate că noi suntem o țară mică și toți zic de noi nu știu ce, dar noi suntem bravo. Că suntem oameni talentați. Și deștepți. Noi știm mai multe limbi fiecare. Tu câte limbi știi? Vreo câteva. Vezi? Dar englezii știu numai engleză. Numai engleza. Și cine e mai deștept? Moldoveanul! Vezi? Vorbeam de tine, Iurie. Ați terminat ca să te nu simți în plus. Nu, niciodată. Mai ales în minus. Am rezus pozitiv la sânge. Știu că mai știu o limbă. A 6-a, body art-ul. Știi? Ca femeia când atinge corpul cu degete, ai ceva senzual, dar când faci cu penița, încearcă, adică nu tu, dar prietena ta domnișoară. După asta, fiecare seară ai să fie acasă la timp exact.
ca să vii să fii pensulat. Da, cu ce? Cu peria de sârmă? N-are importanță, ea alege, dar încearcă odată. Dar n-am știut că ăsta e secretul de a atrage un bărbat. Depinde de duritatea pensulei. Da, Sau definiția. E un fel de picturi corporale, piele naturală, pe piele naturală? De piele naturală, dar ce diferență care am făcut eu? Eu am luat picturile mele care sunt deja făcute și le-am pictat pe corp uman, adică toate detaliile, tot cu punctișoare, cu ochișori. Sigur, chiar era acolo și un ac care era bătut și așa am făcut că e real. Și asta e diferența, că în body art se pictează cam așa, cu baloane, numai ceva cum abstracție, da? Și eu am crezut, hai să facem și în altă manieră. Și mi s-a reușit, am făcut pentru o revistă și mi-a plăcut. Persoana pe corpul căreia am pictat era fericit, asta e. Sper că nici acum nu s-a spălat încă. A zis fericit, era mascul. Da, era o femeie și un bărbat, de aparte le-am pictat. Și am văzut senzații diferite. Ai pus un perete între ei să nu se vadă. Și cui i-a plăcut mai mult, ei sau lui? Sigur cu bărbatul, dar și... Paznicului. Dar știți, dar și femeia simțea când am făcut pe spatele, ea zicea că mai bine ca masajul. Eu zic să păstrăm subiectul ăsta cu picturile, cu culorile de aici. Body art pe corp. Body art și pe orice corp, orice suprafață. Sigur. Păi vezi că deja vrea să vină la tine la o consultație. Dar poate facem așa o secvență și în emisie directă te facem Diana, altă dată. câți nasturi ai la jachetă? Iurie? Lasă, dacă tu ai pornit cu ideea asta, fii bărbat și țineți rezistența. Am vrut să vorbim despre culori. Chiar vreau să vă zic că în studioul vostru aveți culori speciale care ajută la dispoziție, îmbunătățire. Nu degeaba, nu știu cine v-a sugerat. Nu degeaba nici noi nu știm. Dar culoarea orange este culoarea sensuală și ea ajută la cuplurile să ia o cale așa mai romantică și știți cine are probleme? Adică s-a stopat, e melancolic în relație. Da, ei, adică savanții, zic că puneți niște perdele sau o vază sau niște obiecte de culoare oranj. La voi tot pereche. Și noi avem o problemă. I s-a dus timpul de emisie și intrăm în celălalt spațiu. Nu. Așa frumos că ai stricat tot romantismul. Ce puțin m-am văzut mama și satul că eu sunt bun de pictor. Măcar ai știut să fac ceva. Olga, mersi. Mulțumim, ești foarte repede. 30 de minute. Capul nostru. Altă dată vin cu sugestii gata pentru mai multe culori. Te invităm cu mare plăcere. O să facem plăcere. un anșlag cu Olga aici. Mersi.